Salutare toată lumea și bine v-a regăsit la un episod. De data aceasta vom juca iarăși Fortnite și sunt alături de un prieten foarte bun, Alex. De data aceasta vreau să vă anunț că ne vom deschide un clan de Fortnite și dacă doriți să intrați, aveți Discordul la mine în descriere. O să vă prezentăm câteva mici probe care trebuie să le faceți ca să intrați în clan. Haideți să începem cu prima probă, care este de editat. Deci aici avem o mică cursă de editat, deci trebuie să editați destul de ok. Clanul nu este de pro player, poate intra oricine în el, nu este de cei cu skin-uri sau ceva, oricine poate intra, nu contează dacă ești default. Bun, deci următoarea probă va fi cea de AIM. Haideți să trecem și la următoarea probă. Următoarea probă este de AIM, să văd cum vă descurcați pe țintă. Prietenul meu o să își pună gheața sub picioare și va merge cu viteză, iar eu trebuie să-l nimeresc, mișcându-mă. Trebuie să aveți aim destul de bun. Aici e mare depărtare și mă mișc foarte repede. Haideți să trecem și la următoarea probă. Bun, și ultima probă va fi de 1 versus 1. Vor fi 5 runde. Apropo, canalul acest băiat este în descriere, să dați un ochi și pe la el. Deci armele vor fi de box, are albastru și pump albastru. În mod normal este pump epic, numai că noi folosim albastru, ca să fie mai diferit. Haideți să vă arătăm o tentativă de 1v1 pentru clan. Bun, un retake. Cam agresiv o tras aici. Bun. Bun. Am câștigat. Haideți să încheiem și videoclipul. Bun, deci cam atât cu acest episod. Linkul de la Discordul clanului este în descriere. Clanul se va numi X, pentru că așa e mie și canalul. Eu am fost Gabi, el a fost Alex și noi ne vom revedea data viitoare cu un nou episod. La revedere!